Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Pești. Vă rog frumos să luați în calcul faptul că acestea sunt previziuni generale, iar voi luați de aici ceea ce rezonează cu voi. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune oracolul, ce ne spun cărțile de tarot, dar și talismanele. Încă de la începutul lunii, Saturn retrogradează în Pești, în semnul vostru pe casa 1. Saturn reprezintă timpul, karma, tot ceea ce are legătură cu responsabilitatea, tot ceea ce are legătură cu maturitatea. Peștii ca arhetip, voi, veniți la pachet cu compasiunea, cu iubirea, cu spiritualitatea, dar și cu mirajul, cu misticismul și cu iluzia. Casa 1 are legătură cu noi înșine, cu identitatea, corpul fizic, cum ne văd ceilalți sau cum ne purtăm noi, cum suntem percepuți noi în această viață. Pentru aceia dintre voi care aveți afecțiuni medicale, este necesar să reduceți inflamația din corp și să aveți un program de viață, un stil de viață mai sănătos. Să fiți atenți la limfă și la detoxifiere, pentru că asta vă va scăpa de multe dureri de cap. De asemenea, casa 1 este casa berbecului, tot ceea ce are legătură cu afecțiunile medicale pe zona capului. Este o lună în care să vă îngrijiți de sănătate, vedere încețoșată, unde nu vreți să vă asumați responsabilitatea, unde stați cu spatele sau nu vreți să vedeți, vă doare foarte tare. Acum trebuie înfruntată realitatea pentru a putea scăpa de impedimente. Pentru aceia dintre voi care vreți să țineți o dietă, este momentul oportun să o faceți. Hidratați-vă foarte bine corpul și aveți grijă la săruri și minerale. Când vine vorba despre identitatea voastră, Saturn acum vă oferă un culoar de liberă trecere către ceva nou, dar trebuie să acționați în consecință, să treceți de la stadiul de visare la cel de implementare, de concretizare a intențiilor, pentru că altfel rămân la nivel de dorință. În acest sens vă ajută Mercur, când își începe tranzitul prin Fecioară, în casa opusă față de cea în care retrogradează Saturn, în casa 7. Aceasta este casa relațiilor, a celorlalți, a partenerului de viață, a clienților, partenerul de afaceri, cei mai buni prieteni. Fecioara este semnul practicalității, al eficienței, al concretizării. Ia ideile și le pune pe hârtie, le transformă în ceva concret. Iar Mercur, planeta intelectului, el guvernează și sistemul nervos. Pe semne că în această lună puteți fi foarte lucizi în negocieri, în conversații, în tot ceea ce privește parteneriatele de tot felul din viața voastră. Trebuie să fiți mai eficienți, să purtați discuții clare, să transmiteți ceea ce vă doriți pentru a putea primi ceea ce vă doriți. Pentru alții dintre voi este o lună în care să vă ocupați de parteneriate, de cuplu, de ceea ce trebuie făcut. Poate unii dintre voi aveți hobby-uri sau aveți gândurile împrăștiate în alte direcții. Este o lună în care ceea ce faceți în parteneriatele voastre va avea efect pe termen foarte lung. Mai apoi Uranus retrogradează în Gemeni pe casa a 4-a, spațiul locativ, casa părintească, domiciliul vostru, familia, relația cu părinții. Uranus este cel care vine cu surprize neașteptate, iar Gemenii, cei care aduc în discuție comunicarea, negocierea, drumurile, agitația interioară. Pe semne că în această lună, prin sprijinul celorlalți, puteți aduce liniște la voi în casă. Sau este necesar să transmiteți foarte clar oamenilor din jurul vostru ceea ce simțiți, ce doriți, pentru a putea pune capul liniștit pe pernă noaptea. Pot apărea aici schimbări de domiciliu, schimbări în relația cu părinții, ceva ce părinții voștri trăiesc, vine ca o surpriză pentru voi, vine ca ceva neașteptat pentru voi. Poate fi vorba despre afaceri pe care să le începeți acum, care au sediul fiscal la voi în casă, spre exemplu, sau poate fi vorba despre o achiziție de casă nouă, o închiriere de nou spațiu pentru afacere, un nou parteneriat și așa mai departe. Mai poate fi vorba și despre conceptul de familie, care acum suferă modificări. Dacă sunteți căsătoriți, se poate negocia, se poate discuta, dar trebuie clar, concis și la subiect. Mai apoi, foarte important pentru voi în această lună, avem eclipsa totală de lună pe casa 1 la voi în Pești, pe data de 7. Asta înseamnă introspecție, să-mi adun gândurile.
mă retrag din viața socială, din viața publică și mă gândesc la ceea ce am făcut până acum pentru a putea produce schimbarea de care am nevoie. Este o lună plină, o concluzie, o finalitate, îmi schimb identitatea. Pentru unii dintre voi poate însemna divorț, pentru alții dintre voi poate însemna căsătorie, pentru alții dintre voi poate însemna un nou loc de muncă, pentru alții dintre voi hotărârea de a vă schimba viața, stilul de viață, de a pierde kilograme, de remodelare corporală sau de credință. Se schimbă ceva complet la nivel de credință, poate fi o trezire spirituală, poate fi o schimbare la nivel de percepție asupra lumii în care trăim. Mai apoi Mercur intră în balanță pe zona casei a 8-a, unde lucrurile se liniștesc puțin. Casa 8-a este o casă a banilor celorlalți, banii partenerului, resursele împărțite cu ceilalți, tot ceea ce implică taxe, impozite, datorii, credite, pensie alimentară, partaj, moștenire, dar și fricile noastre, intimitatea noastră. Mă simt în siguranță sau simt că lucrurile se aranjează puțin, poate partenerul vostru de viață are ceva provocări legale, datorii, taxe, impozite, iar acum veți vedea că din ce în ce mai mult se face lumină în acea poveste și există o posibilitate de revenire la nivel financiar. Mai poate fi vorba și despre un contract la starea civilă, care se poate face sau desface, adică divorț sau căsătorie, depinde de caz. Vă poate ajuta foarte mult Venus când intră în Fecioară pe casa parteneriatelor, începând cu 19 septembrie, deci după jumătatea lunii septembrie, lucrurile se așează mai mult pentru voi și se liniștesc. Venus este zeița iubirii, este cea care aduce energie magnetică, lucruri care se pot face mai ușor, este o energie benefică în zona Fecioarei pe casa parteneriatelor, unde puteți semna noi contracte pentru loc de muncă, noi colaborări sau sfaturi de la oameni avizați care vă scot din încurcătură. Poate însemna căsătorie sau poate însemna liniște în casă, poate însemna sprijin din partea celorlalți pentru a depăși obstacole la nivel financiar sau la nivel emoțional. Venus în Fecioară vă ajută să vă preluați, să vă adunați înapoi energia de pe unde ați avut-o alocată, împrăștiată. Este o lună foarte eficientă în care, cu cât sunteți mai realiști, cu atât lucrurile se așează mai ușor, mai lin în viața voastră. Apoi pe 21, având în vedere că 21 înseamnă control sau vitejie, adică curaj sau frică, vom avea eclipsă parțială de soare în Fecioară aici pe casa 7. Este o lună nouă. Noi direcții, noi parteneriate, încredere mai multă că reușiți să faceți ceva anume, o propunere de căsătorie, un nou parteneriat, prieten foarte bun care vă oferă o mână de ajutor sau poate un împrumut pentru a achita niște datorii. Sunt tot felul de situații foarte benefice care se pot întâmpla acum pentru voi, dar trebuie să fiți prezenți în viața voastră, nu în starea de visare, nu în starea de sacrificiu. Nu în frică, nu în teamă, nu în depresie. Poate fi o terapie, poate fi un angajament pe termen foarte lung sau mediu și lung, prin care am acum garanția că lucrurile se echilibrează, că sunt în siguranță, la adăpost, financiar sau în relația pe care o am. Am liniște în parteneriatele mele. Și nu în ultimul rând, soarele intră în balanță și el pe casa 8-a și aduce energie, vitalitate, mai multă încredere, eliminarea fricilor, garanție și siguranță că lucrurile se desfășoară cel puțin normal pentru voi începând cu luna septembrie. Și nu în ultimul rând, Marte intră în Scorpion pe zona casei a 9-a. Marte este guvernatorul Berbecului, înseamnă acțiune, dar este și co-guvernatorul Scorpionului. Scorpionul înseamnă regenerare, înseamnă transformare, dar înseamnă și control și obsesie. Dacă ați trecut prin etape de control judiciar, dacă ați trecut prin procese, prin săli de judecată, dacă aveți acum procese pe rol, toate acele lucruri se pot rezolva, dar este nevoie de atenție, de disciplină și să alocați timp pentru aceste lucruri sau să faceți schimbări, să aveți curaj. Aveți curaj să luptați pentru ceea ce doriți și pentru lucrurile în care credeți, lucrurile se schimbă în favoarea voastră. Casa nouă are legătură și cu legea, cu justiția, cu spiritualitatea, credința profundă, în lucruri profunde, cu străinătatea, cu tot ceea ce implică politica, zona internațională, geopolitica, dar și studiile înalte. Puteți face niște studii foarte nișate acum pentru viitorul vostru. Puteți deveni experți într-un domeniu anume. Sau poate fi
ceva ce se transformă la nivel de credință pentru voi. Este ceva ce trece de la întuneric la lumină. O lună profundă de transformare. Eclipsele au sens de predestinare, astfel că vă puteți întâlni jumătatea, partenerul de viață, sufletul pereche, sau puteți rezolva tot ceea ce a fost complicat în relația pe care deja o aveți. Să vedem ce ne spune și oracolul. Oh, ce frumos! Energie pozitivă, optimistă și schimbare, așa cum deja v-am spus, pentru că tranzitele lucrează și subtil, dar și foarte prezent în viața noastră. Rozmarinul, regenerare, reamintire, loialitate și încredere. Vă bazați pe ceea ce aveți sau ar trebui să vă bazați mai mult pe ceea ce deja ați construit sau pe voi înșivă, să vă regenerați. Puteți avea parte de o creștere foarte bună începând cu această lună. Viața voastră să înceapă să se desfășoare mai armonios. Lavanda, liniște, blândețe și iubire de sine. Foarte multă claritate. Lavanda protejează, da, de insecte, care sunt până la urma urmei niște paraziți. Ne vampirizează. Protecție împotriva energiei negative. Să vă feriți de locurile aglomerate, să stați deoparte de oamenii care simțiți că vă iau energia. Și o ciupercă, un parteneriat, ajutor din partea cuiva, reciclare și rezolvarea problemelor. Exact asta scrie aici. Prin ajutorul cuiva, prin ajutorul unui specialist, dacă aveți provocări, sunteți pesimiști sau simțiți că suferiți de depresie, mergeți într-un fel de terapie care simțiți că vă este potrivită vouă. De asemenea, dacă aveți provocări în cuplu, discutați cu partenerii voștri de viață, pentru că voi aveți tendința să mentalizați, să internalizați foarte mult sentimentele și ei nu pot ghici. Este o lună foarte practică, în care lucrurile se pot rezolva foarte simplu sau prin metode simple. Vitalitatea și Taurul, exact ce am spus, prin simplitate. Taurul și Scorpionul, la nivel de credință, pe zona de chestiuni legale. Poate unii dintre voi sunteți avocați sau lucrați în acest domeniu, fie economic, fie legal. O detoxifiere. Puteți începe o procedură de deparazitare internă sau externă. Să nu mai stați la povești sau să pierdeți timpul cu oameni neimportanți. Un stil de viață mai sănătos. Vitalitate și energie pe parcursul întregii luni. Avem 4 de cupe. Uite. Lipsa de încredere în voi înșivă. 4 de monede. Nevoia de siguranță. Steaua. 8 de cupe. 10 de monede. Și 6 de bâte. Toate cărțile confirmă exact ceea ce am transmis în introducere la partea de tranzite. Și anume, poate unii dintre voi treceți printr-o perioadă în care emoțional sunteți dezechilibrați. Atenție și la dezechilibre hormonale și la întreg sistemul endocrin, pentru că aceste cauze sau stări emoționale pot avea în spate, de fapt, cauze medicale. Vorbim despre o perioadă de revenire la orice nivel în viața voastră, dar prin decizia voastră de a face ceva în acest sens și de a vă dori schimbarea. Pentru că există și potențial de familie, de relație stabilă, împlinită și potențial de revenire la nivel financiar sau de câștiguri în plus, de loc de muncă. 10 de monede indică familia, indică succes în planul fizic, în viața voastră. Foarte realist, foarte pragmatic. Iar 6 de bâte, succes, realmente succes. O lună de revenire spectaculoasă, o lună în care dacă trebuie să lăsați pe cineva să plece liniștit, pentru că asta vă va ajuta pe voi să vă eliberați, să scăpați de tensiune, de energie negativă. Pentru alții dintre voi este o hotărâre, dar o hotărâre profundă, să vă schimbați viața, să lăsați în urmă apatia, confuzia, durerea, plictiseala, poate pentru unii dintre voi, sau depresia, senzația aceasta că nimic nu vă iese bine și să faceți niște lucruri în direcția pe care o doriți. Să începeți să studiați sau să vă mișcați mai mult sau să vă căutați un nou loc de muncă, pentru că puteți obține tot ceea ce vă doriți.
în zona parteneriatelor. Poate fi o lună în care să vă împărțiți, da, responsabilitățile în familie, sau o lună în care să spuneți, ok, nu mai merge, fiecare pe drumul nostru. O lună în care puteți recupera niște bunuri materiale, o moștenire, puteți recupera niște taxe, niște impozite. Dacă vi se datorează niște bani, îi puteți recupera. Pe zona medicală, atenție la limfă și atenție la lichide. În primul și în primul rând, nu apelați rapid la medicamente, pentru că s-ar putea să aibă efecte secundare, sau citiți cu atenție prospectul înainte de a utiliza respectivul medicament. Pentru alții dintre voi este o cale alternativă, o modalitate alternativă să faceți lucrurile. Poate o cercetare nouă, poate o schimbare de domiciliu. Unora dintre voi vă vin idei să vă schimbați țara în care locuiți, sau să faceți niște schimbări de casă, de locuință. Poate unii dintre voi aveți de împărțit ceva când vine vorba despre frați, surori. Poate fi un partaj, o succesiune. Lucrurile se termină cu bine. Regina de cupe. O tendință să evadați din rutină, o tendință să întoarceți capul la lucrurile care dor, în timp ce energia lunii septembrie vă recomandă: ia taurul de coarne și înfruntă ceea ce trebuie înfruntat, pentru că singura cale de scăpare este prin asta. Dar ai forță, ai vitalitate, ai protecție, ai susținere să depășești acele etape nefavorabile din viața ta. Pentru alții dintre voi este o lună în care se clarifică sentimentele cuiva pentru voi sau ale voastre pentru cineva. Este o clarificare în ceea ce privește cine pe cine iubește sau cine pe cine nu iubește. Turnul. O decizie importantă venită în urma unor vești neașteptate sau a unei surprize, a unor evenimente care poate vă șochează, dar care vă duc către o nouă direcție în viața voastră. Dacă cineva spune: de mâine nu mai ai loc de muncă, la revedere, spuneți și voi, închideți ușa după voi și mergeți înainte, pentru că aici vă așteaptă un cufăr, un tezaur, succes, alt loc de muncă și mai bine plătit. 4 de monede din nou, ieșirea din zona de confort. Pentru alții dintre voi este o confirmare că cineva nu v-a uitat, că cineva nu vă dă drumul, sau poate voi nu dați drumul acestei stări de energie joasă, emoții împrăștiate peste tot, depresie. Ieșiți de acolo, pentru că viitorul vostru este bun. Luna, la eclipsa de lună, la eclipsa totală din Pești, se schimbă macazul, se schimbă direcția, este o energie care vine cu predestinare, se încheie ceva, trebuie să încheiați ceva. Fie să pierdeți kilograme în plus, fie să faceți un tratament, o terapie care să vă ajute, să vă susțină la nivel mental, să puteți lua decizii bune, mai bune în viața voastră. Pentru alții dintre voi este vorba despre casă, casa părintească, relația cu părinții. Aici pot apărea niște schimbări, dar vă reveniți repede. Moartea, transformarea. Marte în casa a noua, pe zona spiritualității, pe zona credinței. Se încheie un capitol. Uite, avem aici o carte, un 8 de cupe pe care deja l-avem. Foarte interesant. Trebuie să vă deslipiți de ceva, de o credință veche, de o energie veche, de ceva vechi, ori de casă, ori de locul de muncă. Să faceți o schimbare pentru a putea să vă reveniți. Este o lună de revenire. O lună în care nu aveți timp de pierdut cu nimicuri, cu lucruri neimportante. Și 6 de spade, schimbare de domiciliu, schimbare la nivel de familie, mutare, reconciliere amiabilă, poate fi, mai ales dacă au existat provocări cu diverse ciocniri, tamponări în zona rutieră, poate fi vorba despre o mediere, despre o compensație, despre o recompensă, un premiu, un bonus pe care îl primiți în urma activității voastre profesionale, despre o retragere de undeva și este tot răul spre bine. Pentru alții dintre voi poate fi o cerere în căsătorie, poate fi un eveniment pe care îl așteptați de foarte mult timp să se întâmple în viața voastră și acum se întâmplă ca o surpriză, o avalanșă, ceva de neoprit. Pentru absolut toată lumea, luna septembrie este ca niciuna alta. Greierașul a apărut și la Vărsător, poate unii dintre voi aveți legătură cu asta. Pentru unii dintre voi poate fi o sarcină mult dorită,
atenție la sarcină, dacă sunteți însărcinate, doamnelor, să vă faceți controlul medical la timp, să aveți grijă la vitamine, la suplimente, la starea de bine, la starea emoțională. Aici avem o doză de încredere mai mare. Ceva vă dă încredere, un eveniment în care trebuie să aveți încredere. Se întâmplă ceva pentru că așa trebuie să se întâmple, pentru ca voi să vă mutați din loc sau să ieșiți din blocaje. Este și o situație care se rezolvă ușor, schimbările acestea neașteptate vă pot implica pe voi, copiii voștri sau relația voastră de iubire. Apare cineva neașteptat, un prinț pe cal alb, exact așa, care vă ajută să vă schimbați viața, puteți cunoaște sufletul pereche sau puteți scăpa de griji, ajutor de unde nu vă așteptați, o mână care vă scoate din încurcătură, noroc. Este o lună în care vi se schimbă norocul, dar pentru că vă schimbați locul. Ori oamenii lângă care voi vă petreceți în general timpul, ori locul de muncă, ori casa, cartierul, comunitatea. O schimbare foarte benefică care va aduce noroc, începând cu această lună septembrie. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, 2 inimi și un singur drum. Parteneriate de afaceri, un loc de muncă, rezonați cu cineva, vă găsiți un mentor sau în relația de iubire. Lucrurile se pot îmbunătăți, trăiește în prezent, nu te mai lăsa copleșit de istoria ta de viață, dopamină, motivare. Totul se întâmplă acum, nu ieri. Ai răbdare, învață să ai răbdare pentru că aici este o gratificare imediată. Ori lucrurile ți ies foarte ușor, ori trebuie să te calmezi puțin, să nu intri în panică. Uite, să te liniștești, să te eliberezi de stres, de gânduri negre și să fii foarte optimist pentru că viața poate fi foarte frumoasă pentru tine. Relaxare, un concediu, ai nevoie de o ieșire din oraș, în natură. Pentru unii dintre voi este o vacanță, este o călătorie, este un început extraordinar de bun. Din nou turnul. Și tu ești raza mea de soare. Iese soarele pentru voi. Vedeți? Turnul vine cu furtună. Se încheie o furtună. Iese soarele. Judecata. Discernământ foarte mult. Lucruri care se schimbă în avantajul vostru. La locul de muncă. Vă găsiți un loc de muncă sau se rezolvă niște provocări pe zona financiară. 2 direcții. Aveți ajutor în permanență, trebuie doar să-l cereți. Comunicați clar, comunicați articulat și coerent. O schimbare care implică întreaga lume. Și pe voi, și pe noi, și pe mine, și întreaga lume. O situație care se rezolvă în ultimul moment. Nu vă pierdeți încrederea. Pe de altă parte este noroc neașteptat. O vindecare. Uite, voi, pești, și ajutorul acesta, protecția aceasta divină pe care o aveți. Iar aici, la inițiale, avem J-O-R. Un jurământ. Se schimbă ceva, un contract. O nouă înțelegere. Ceva ce ați așteptat se întâmplă și se întâmplă bine în favoarea voastră. O lună în care vă puteți reveni, vă puteți schimba identitatea, la propriu sau la figurat. Puteți schimba totul în viața voastră dacă asta vă doriți. O relocare. Luați în considerare o relocare, un spațiu, o casă. Este ori o lună în care trebuie să fiți foarte realiști pentru a rezolva ceea ce vă apasă, ori o lună în care trebuie să faceți haz de necaz pentru că asta va aduce succes. Dar este o lună de succes. Un mare premiu, o diplomă, o recunoștință, un bonus, o promovare mai poate fi pentru unii dintre voi. Vă mulțumesc foarte mult! Și foarte important, nu vă mai comparați cu nimeni altcineva. Nu intrați în competiție cu nimeni. Să aveți o lună septembrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume, să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!